Și 54 de minute. Repede, repede, îi spunem bun venit în studioul Radio Oltenia, pentru că suntem pe fugă, vine jurnalul peste noi la fix. Dar bine v-am găsit! Da, am reușit în sfârșit, doamne. Lung drumul de la București. Lung drumul și foarte aglomerat acolo la Balș, dar am reușit în final. Este o adevărată epopee acolo, în fiecare zi se întâmplă așa, indiferent de ore. Oricând ai fi venit acolo, ai fi găsit aceeași problemă. Da. Bun venit în Craiova, ai mai fost pe la noi, pe la baluri, pe la... Am mai fost, da, de foarte multe ori, în foarte multe locuri. Chiar am recunoscut aici Casa Studenților, nu? E foarte aproape. Da, foarte aproape. Aici am cântat de vreo câteva ori și am mai cântat în Craiova de multe ori. Chiar și la Mol am cântat odată. Cum găsești publicul din Craiova? E foarte primitor. Am cântat acum vreo 2 ani, acum un an, ceva de genul. Am cântat acolo la Casa Studenților la un bal. Cred că a fost unul din cele mai tari concerte pe care le-am avut în turneul ăla și am avut un turneu de vreo 40 de baluri. Adică a fost în top 3 cu siguranță, a fost extraordinar. În seara asta cânti în cartierul Craiovița Nouă din Craiova, pentru că avem parte de zilele Craiovei și ești acolo după ora 20, am înțeles. De la ora 21:00 sunt pe scenă și facem show. Hai să începem cu începutul, Tudor. Cum s-a schimbat viața ta după 2011? Atunci când ai participat la Vocea României, ai fost în echipa lui Marius Moga, n-ai fost câștigător? N-am fost câștigător. Cine a câștigat atunci? Am câștigat după tot ce se întâmplă acum. Cine a câștigat atunci? Atunci a câștigat Ștefan Stan. Ștefan în Stan. Anul respectiv, da. A existat atunci parcă un mic scandal cu... Da, nu știu, presa, n-am mai stat. Oricum, eu am ajuns până în semifinală. Finala a fost împărțită între alți concurenți. Eu în finală mi-am lansat prima piesă. Adică asta a fost o mare realizare pentru mine atunci. După care am intrat în pariu cu viața, lucrurile s-au schimbat foarte repede și iată-mă astăzi aici. La Band? Da, da, da. Care a fost, cred că, vârful icebergului atunci. Da, atunci era extraordinar. La Band atunci era un fel de Five Gang acum. Da. Exact același lucru. Exact. Umpleam arenele romane... Dădeam concerte de mii de bilete. Era extraordinar. Care a fost cel mai dificil moment al carierei tale? Cel mai dificil moment a fost momentul în care am decis să pornesc pe cont propriu și să nu mă mai țină lumea în puf, știi? Am ieșit din pariu cu viața și am început cumva să-mi iau cariera în mâini și mi-am dat seama că lucrurile nu sunt atât de roz. Adică în cadrul unui show de televiziune cumva e simplu, pentru că acolo se ocupă niște oameni de tine. În cadrul unui proiect cum era Pariu cu viața și La Band, altfel se întâmplau lucrurile, era o organizare în spate de care nici măcar nu eram conștient. Dar atunci când am început eu să-mi iau viața în mâini, a fost un pic mai complicat, pentru că a trebuit să-mi adun o echipă lângă mine, să descoper ce fel de oameni se învârtă în jurul meu. Nu toți au intenții neapărat bune și așa mai departe, și a trebuit să mă maturizez destul de repede și să înțeleg lucrurile astea și să găsesc în jur oamenii care să mă poată ajuta cu adevărat și care să țină la proiectul ăsta. Cum vezi tu piața muzicală din România acum? În momentul ăsta, piața muzicală din România, lucru care mă întristează puțin e faptul că sunt foarte puține piese românești pe radio, știi? Asta e, ar fi așa un fel de minus, aș zice, dar îmi place că se ridică standardul foarte mult, îmi place că producțiile muzicale sună din ce în ce mai bine și că fiind mai puțină muzică românească pe radio și mai multă muzică de afară, suntem cumva obligați să ținem pasul și să evoluăm. Cu cine de afară? Asta e un lucru foarte bun. Cu cine ți-ar face plăcere să colaborezi de afară? Prin România mea a avut colaborări, dar sunt mulți. Primul care îți vine în minte și primul pe care ai vrea mi-ar plăcea să lucrez cu Bruno Mars. Cu Bruno e Mars. Foarte tare, da. Mi-ar plăcea. Măcar în studio, nu neapărat să iasă piesa, dar așa, măcar să stăm 10 ore în studio să văd care e faza, ce face. Da. Am înțeles. Spune-mi pentru ce, să spunem așa, cum îți petreci timpul liber? Cum alegi să te relaxezi atunci când ai momente de libertate? Aleg să citesc, să mă uit la filme, lucruri din astea. Care actrița de care te-ai îndrăgostit ultima dată, ia spune? Sau prima oară, hai! Prima oară m-am îndrăgostit de Emma Watson. Da? Care juca pe Hermione Granger în Harry Potter, da. Am văzut afișul filmului și efectiv am îndrăgostit. A fost, visam noaptea că sunt cu ea, adică avem filme de alea. Și muzică ce asculti? Muzică ascult destul de variat. Ascult și Tame Impala, nu știu dacă îl știi. Nu, mai prins aici. Așa mai comercial ascult Bruno Mars, Justin Timberlake, The Weeknd, stilul ăsta mai urban. Ascult și un radio friendly până la urmă. Da. E muzica radio friendly. Exact. Ascult și asta, dar mai ascult și alți artiști pe care Daniel Caesar, de exemplu. Nu știu dacă sunt artiști care mie îmi plac foarte mult, mai R&B, mai așa, și îi ascult eu. Luăm o scurtă pauză, vine jurnalul peste noi și ne întoarcem cu Liviu pentru încă un sfert de oră, 20 de minute. Minunat. Știm că nu doar ne auzi, ci ne asculți. Știm că fiecare cuvânt e important pentru tine. Știm să vorbim liber despre lucrurile la care ții. Suntem împreună, zi de zi, pas cu pas. Suntem milioane de voci într-una singură. Împreună suntem Radio România.
București, asculți Ora Exactă. Ora cu cea mai bună muzică și cu știrile care te privesc. Oricând deschizi radioul, 7 zile din 7. Radio România. Noi dăm Ora Exactă. Jurnalul Radio Oltenia. Ascultați Radio Oltenia, este ora 17. Jurnalul lor vă este prezentat de Daniela Diaconu și Irina Spiță. Bun venit! Bun găsit! Iată principalele titluri ale ediției. Radio România Oltenia Craiova împlinește astăzi 65 de ani, sărbătorim prin spectacole, concursuri și sport. Meteorologii au emis noi atenționări de vreme rea, iar hidrologii de inundații. Ședința coaliției PSD-AL de la Camera Deputaților. Cele 30.000 de tichete disponibile în programul Rabla 2019 au fost epuizate. Aceste subiecte, dar și alte informații, acum pe larg. Radio România Oltenia Craiova împlinește astăzi 65 de ani. Sărbătorim prin spectacole, concursuri și sport. Și astăzi vă așteptăm în piața Frații Buzești din centrul Craiovei pentru a lua parte la spectacolul aniversar Rock 65, care reunește cele mai cunoscute trupe și artiști craioveni. De la ora 20 vor urca pe scenă David Poker, Old School Band, Mashup Band, No Antidote, Cătălin Glăvan alias Coleru și Celacid. Mâine de la ora 17, Casa Studenților este gazda folclorului autentic. Spectacolul va fi susținut de interpreți de marcă din Oltenia, iar craiovenii se dovedesc interesați de spectacolele organizate de Radio Oltenia. O să vii la vreunul din spectacole? Da, o să vin la cel de pe 6 iunie. Da, sigur, o să vin la spectacol din seara aceasta. Da, cu siguranță o să fiu prezentă, mai ales că mulți membri din familia mea sunt fani Petrică Mulțu Stoian. Cu siguranță o să fim prezenți într-un număr foarte mare. Radio Oltenia Craiova împlinește 65 de ani. Transmite-ne, te rog, un gând. Vă doresc cât mai mulți ascultători. Sunteți super tari. Părinții mei ascultă acest radio zilnic, deci sunt fericit pentru fericirea lor. La mulți ani Radio Oltenia Craiova. Vă doresc ca și pe parcurs să aveți același succes, să încântați milioane de români. Vă mulțumim că sunteți alături de noi în fiecare zi. Spectacolele vor fi transmise și live pe pagina noastră de Facebook. Meteorologii au emis noi atenționări, cod galben de furtună. Prima avertizare care vizează Banatul, Crișana, Transilvania, Maramureșul, Nordul, Olteniei, Moldova și zonele de munte va fi valabilă până diseară la ora 22. În plus, a fost prelungită informarea meteorologică ce vizează mare parte din țară până luni la ora 10. Și hidrologii au emis cod portocaliu pe mai multe râuri din 26 de județe din Transilvania, Crișana, Banat, Oltenia, Muntenia și Moldova. Dunărea este deocamdată sub atenționare cod galben, dar de mâine va fi vizată și de un cod portocaliu valabil pe unele sectoare până la jumătatea lunii. Ședința coaliției PSD-ALDE la Camera Deputaților participă președintele interimar al Socialdemocraților, Viorica Dăncilă, și liderul ALDE, Călim Popescu-Tăriceanu. Discuțiile vizează moțiunea de cenzură pe care opoziția intenționează să o depună săptămâna viitoare la Parlament și o posibilă remaniere a guvernului. Ședința coaliției are loc și în contextul în care șeful statului, Klaus Iohannis, i-a invitat ieri, după consultări, pe reprezentanții partidelor să semneze un acord național pentru România europeană, prin care să se angajeze pentru continuitatea parcursului european al țării și pentru a pune în aplicare rezultatul referendumului din 26 mai. Piața asiatică poate contribui serios la creșterea exporturilor românești, aflate acum cu mult în urma importurilor, iar producătorii și distribuitorii din țară pot profita de acordurile pe care Uniunea Europeană le încheie cu state din această zonă, a spus astăzi la o conferință de profil ministrul pentru mediul de afaceri Ștefan Radu Oprea. El a dat exemplul Japoniei, unde taxele vamale pentru multe produse europene sunt zero din februarie, și a adăugat că un acord similar ar urma să fie semnat și cu Vietnamul până la sfârșitul acestei luni. Vă invit să cunoașteți avantajele pe care încheierea tratatului de liber schimb cu Japonia le oferă. Este o piață matură, este o piață echilibrată, dar este o piață în care putem să fim prezenți pentru că vom avea acel avantaj competitiv. Știu de la firme românești care erau deja prezente pe piața japoneză cu vinul românesc că aveau o creștere de 15-17% an de an. Și era în momentul în care existau taxe vamale. Acum avem un avantaj competitiv. Profitați de aceste acorduri pe care Uniunea Europeană le încheie cu partenerii noștri. Vorbesc despre Singapore, Vietnam, pe care ne străduim să-l încheiem acum până în finalul președinției noastre.
Cele 30.000 de tichete disponibile în programul Rabla 2019 au fost epuizate. Datele administrației Fondului pentru Mediu arată că tichetele s-au terminat ieri la aproximativ o lună și jumătate de la lansarea ediției din acest an. Prima decasare este în valoare de 6.500 de lei, iar tichetele rezervate pot fi folosite până la termenul limită stabilit pentru 30 septembrie. Ministerul Mediului a spus că este posibil ca o nouă ediție să fie lansată în toamnă, așa cum s-a întâmplat și anul trecut. Peste 200 de beneficiari ai programului de sprijin pentru tomate și-au primit deja banii în sumă totală de 3 milioane de lei. Alte peste 1700 de dosare se află în lucru, a anunțat astăzi Ministerul Agriculturii. Direcțiile agricole județene așteaptă depunerea de conturilor justificative pentru cei care au valorificat cantitatea minimă necesară de 2000 de kilograme la 1000 de metri pătrați. Termenul limită de valorificare a producției obținute fiind 15 iunie 2019. Ajutorul de minimis este de 3000 de euro pe an. Securitatea cibernetică este o prioritate pentru buna funcționare a oricărui sistem guvernamental și nu numai, iar într-o lume tehnologizată în care atacurile cibernetice sunt într-o continuă schimbare și evoluție, este nevoie de o protecție sporită a datelor, a declarat astăzi premierul Viorica Dăncilă. Prim-ministrul a participat la Palatul Victoria la ceremonia de semnare a memorandumului de înțelegere între România și Israel în domeniul securității cibernetice, cu detalii Andrei Șerban. Premierul Viorica Dăncilă subliniat că securitatea cibernetică este foarte importantă pentru buna funcționare a oricărui sistem guvernamental. Premierul a mai arătat că, într-o lume tehnologizată, este foarte importantă protecția împotriva atacurilor cibernetice. Consider că acum este un moment oportun să valorificăm deschiderea celor două țări, România și Israel, către cooperare în cercetare, tehnologie și dezvoltare industrială în materie de securitate cibernetică pentru a oferi protecție organizațiilor, instituțiilor, dar și cetățenilor noștri. Directorul General pentru Securitate Cibernetică al statului Israel, Igal Una, a precizat că amenințările cibernetice pot să fie combătute cu succes prin cooperarea internațională. Risk, of course, comes from the threats. Riscul vine de la amenințările produse de tehnologiile noi care apar în mediul digital, în cadrul inteligenței artificiale, dar împreună, țări, guverne, oameni, putem colabora pentru a contracara aceste riscuri și amenințări, atât pentru societate, cât și pentru lumea afacerilor și în avantajul tuturor părților. La rândul său, ministrul comunicațiilor și societății informaționale, Alexandru Petrescu, a arătat că România are în statul Israel un partener cu un nivel excepțional de competență în acest domeniu, lucru care poate să fie folosit de țara noastră în punerea în practică a unor sisteme performante de securitate cibernetică. Ziua Națională de Pomenire a Eroilor a fost marcată astăzi în toată România prin slujbe de pomenire și ceremonii militare dedicate celor care au luptat pentru libertate. Președintele Klaus Iohannis a transmis un mesaj de Ziua Eroilor în care îi îndeamnă pe români să se inspire din sacrificiile eroilor pentru a găsi puterea să triumfe asupra tuturor obstacolelor. La rândul său, premierul Viorica Dăncilă declară că executivul își exprimă respectul pentru cei care au apărat libertatea și integritatea poporului român. Despre evoluția vremii în Oltenia, meteorolog Mihaela Brâncuș de la Centrul Meteorologic Regional. La noapte în Oltenia cerul va fi variabil, cu norări temporar accentuate și pe arii restrânse vor mai fi averse slabe și izolat descărcări electrice. Temperaturile minime vor fi cuprinse între 10 și 16 grade Celsius. Mâine vremea în Oltenia va fi caldă și în general instabilă. Cerul va fi variabil, cu norări temporar accentuate după amiaza și seara, când, local, îndeosebi în zonele de deal și munte, vor fi averse și descărcări electrice. Izolat, mai ales în zona de munte, cantitățile de apă vor depăși 15-20 de litri pe metru pătrat și vor fi condiții de grindină. Vântul va sufla slab până la moderat, cu intensificări de scurtă durată asociate averselor. Temperaturile maxime de mâine vor crește ușor și vor fi cuprinse între 25 și 30 de grade Celsius. Este ora 17 și 9 minute, punem punct aici jurnalului Radio Oltenia. Mai multe știri găsiți pe site-ul nostru radiooltenia.ro. Suntem Daniela Diaconu și Irina Spiță, vă mulțumim pentru atenție. Continuă emisiunea Sens Unic, o ediție specială cu Cristian Barbu și invitatul său din această după-amiază, Liviu Teodorescu.
Te indică ceasurile de bord, am mai prelungit puțin programul de astăzi pentru că Liviu a întârziat, nu din cauza lui, ci din cauza traficului. Traficul infernal. Trafic greu la această oră de la București către Craiova. E până la urmă un lucru, noi ne-am obișnuit cu asta pentru cei care ajung pe la radio. Toată lumea are o problemă cu felul în care se circulă de la, hai să-i spunem așa, undeva în județul Olt, să nu mai spunem numele orașului, că toată lumea știe. Spune-mi și mie, care sunt cele mai mari provocări pentru un artist în piața muzicală de azi din România? Trebuie să te reinventezi de fiecare dată, deja digitalul joacă un rol imens în tot ce înseamnă muzica acum. S-a schimbat totul față de cum se întâmpla acum, să spunem, nu știu, 10 ani. S-a schimbat cu totul, da. Trebuie să ții cumva pasul și dacă acum 10 ani puteai să apari la TV odată la ceva timp și cam aia era toată imaginea pe care o expuneai cu tine, acum poți să faci asta în foarte multe situații, adică poți să postezi pe Instagram, poți să postezi pe Facebook, poți să faci live pe Instagram, live pe YouTube, live, pe orice poți să faci live, știi? Și cu cât ești mai activ pe toate laturile astea, cu atât devii mai prietenos cu oamenii și oamenii empatizează mai mult cu tine. Am înțeles. Cum privești faptul că muzica, clipurile, toate aceste lucruri care țin de munca ta până la urmă au devenit extrem de consumabile? Îți dorești să faci o melodie care să rămână așa timeless? Îmi doresc, dar sunt conștient că și o melodie care rămâne timeless și o melodie care trece pur și simplu pornesc cumva din același punct, știi, ambele. Și dau tot ce am mai bun pe fiecare melodie, sperând că rezultatul final va fi să rămână timeless. Despre care din piesele tale de până acum crezi că ar avea șanse să intre în categoria asta? Cred că Fanele. Fanele. Da, Fanele e evergreen, nu știu, cu Fanele încep concertul și obțin reacțiile, printre cele mai puternice reacții de la toate piesele din concert, știi? Mai sunt piese, mai am Obsesie, mai am Cine m-a pus, piesa nouă pe care am lansat-o acum, Craiova e primul oraș în care o să cânt piesa asta, am lansat-o abia săptămâna trecută și sper că și piesa asta va deveni în linie cu toate celelalte. Spune-mi, ce te face să zâmbești atunci când... Când ai motive să zâmbești, ce te face? Ce-ți dă acel gram de bucurie? Încerc să mă educ să pot să zâmbesc la orice și să nu fiu distras de condițiile exterioare, care nu pot să fie tot timpul bune, după cum nu pot să fie tot timpul rele, pentru că totul se schimbă, știi? Și dacă starea ta de spirit depinde de toate lucrurile schimbătoare din jurul tău, asta e un lucru rău. Cui? Pentru că exact. O să fii și tu la fel de schimbător cum se schimbă lucrurile, știi? Lucrurile, exact. Cui ai să-i mulțumești din cei care ți-au fost alături la început? Pentru că foarte multor oameni. După câțiva ani ai zis, băi, gata, s-a terminat cu puful ăsta și cu ținutul în brațe, ar trebui să merg pe drumul meu. Da, cine te-a ajutat în momentele mai dificile, să le spunem, mai grele? Să știi că în momentele dificile și grele rare ori găsești oameni care să te susțină. De obicei oamenii se adună în jurul tău atunci când e bine, frumos, roz, toată lumea. Hei, ha, uite, am și eu un merit în asta. Hei, când e ceva eșec, știi, e vina ta. Știi? Așa că sunt oameni cărora aș putea să le mulțumesc. Aș putea mulțumi Monei Segal de la ProTV, Ruxandre Ion, lui Marius Moga, case de discuri Media Pro Music, Universal Music, care tot timpul au fost acolo pentru mine. Sunt foarte mulți oameni cărora... Carmen, da, Carmen de la Media Pro. Da, sunt foarte mulți oameni cărora pot să le mulțumesc și unii dintre ei sunt acolo necondiționat, orice ar fi. Indiferent unde te afli atunci, exact. când e ți greu până la urmă. Da. Spune-mi, unde mergi de aici? Că seara asta în Craiova, la festivalul Zilele Craiove, are loc cântarea în cartierul Crăvița Nouă, în zona Poștă. Da, de la ora 21, la ora iar 21. Mâine o să fiu la Alba Iulia, la Alba Fest. Alba Fest, un alt festival. Da. Cum vezi tu acest fenomen care a prins aripi în România, pentru că tot voi vorbi de un festival, mă refer la Untold. Anul ăsta vine Robbie Williams, e, cred că, cel mai mare nume care a venit la Untold până acum, da, pentru huge. Un public mai general. Robbie Williams se adresează cam tuturor categoriilor de persoane. Da. Nu se poate identifica cu un DJ sau cu, nu știu, o trupă mai... Da, Robbie Williams e un artist Cum vezi festivalul ăsta, cum s-a dezvoltat în ultimii ani? Am fost prima oară la Untold acum... Anul trecut. Prima oară la Untold și mi s-a părut extraordinar. E o atmosferă pur și simplu copleșitoare. Și mi se pare foarte frumos că se întâmplă lucruri de genul ăsta în România. Cumva asta demonstrează că evoluăm și că am ajuns la nivelul la care putem primi artiști precum Robbie Williams și cine mai vine la Untold. G-Eazy vine la Neversea, am înțeles. Adică sunt foarte, foarte multe nume mari care vizitează țara noastră și din ce am înțeles feedback-ul din partea lor e foarte bun de fiecare dată.
Unde, la ce mai lucrezi acum până la urmă? Hai că mergem spre finalul interviului. Da, acum tocmai ce am lansat piesa Ascultă, pe care puteți să o găsiți. Da, o să ascultăm și noi imediat YouTube, după ce da. Găsi, am lansat și un concurs pentru piesa da. Ascultă. Puteți câștiga o pereche de căști, intrați la mine pe YouTube și puteți citi acolo la comentul pe care l-am fixat la top comments, puteți citi detaliile concursului. Ce să zic, lucrez acum să promovez piesa asta foarte mult, pentru că îmi doresc să ajungă acolo unde consider că e locul. Și în continuare o să mai lansez și alte piese. Înainte de a intra în industria muzicală și a te urca pe scenă, stăteai acasă probabil și ascultai muzică. Cine era artistul care te inspira atunci și cine te inspira acum când vine vorba de compus? Pentru că știu că ești unul dintre cei care scrie versuri pentru mai multe artiste și artiști din România. Da, primul artist care m-a inspirat pe parte de scenă și de mișcare și de energie pe scenă a fost Freddie Mercury. Da. Pe Queen, cu Queen am început să ascult muzică, serios, știi? Adică voluntar, că așa voluntar. Auzeam muzică în jurul meu, la TV, la radio și așa mai departe, dar voluntar am început să ascult muzică cu Queen, după care am început să-l ascult pe Michael. Și am început așa ușor cu clasicii, după aia am trecut la era asta mai modernă. Da, ăsta, Freddie Mercury a fost primul. Primul care, care m-a inspirat. Și acum? Acum ai spus că ți-ai dorit să colaborezi cu Bruno Mars, dar... Da, sunt foarte mulți artiști care mă inspiră. Îmi place foarte mult Love. E un artist nou pe care l-am auzit pe radio cu vreo foarte două piese. Difuzat. Foarte difuzat și mi se pare extraordinar și ca sound și ca scritură. Îl avem în această după amiază alăturie de noi în studioul Radio Oltenia pe Liviu Teodorescu. Voi îl vedeți în seara asta după ora 21 în cartierul Crăvița Nouă din Craiova. Va cânta acolo, veți asculta și piesa Nouă Ascultă. O să ascultați și aici la Radio Oltenia, începând de astăzi, o să fie prezent în heavy rotation-ul nostru, pentru că avem piese la tine destul de multe care se difuzează. Am auzit, chiar când am intrat în studio era obsesie. Obsesie și avem, n-a fost planificat, era un playlist stabilit, ai picat exact la atunci. La fix, la țanc, am întârziat fix cât trebuie. Mulțumesc mult, Liviu, pentru timp și pentru faptul că ai reușit să alergi până la noi la radio. Mulțumesc și eu de invitație. Ai un program destul de încărcat, o să mergi către scena din Crăvița Nouă. Sper să mai treci pe la noi când ajungi prin Craiova. Mare drag. Și la cât mai multe realizări din punct de vedere muzical. Să fie la fel și vouă la cât mai multe realizări și la cât mai mulți ani. Pentru că astăzi faceți 65 de ani, la mulți ani. O frumoasă vârstă. Mulțumim mult, Liviu. Noi ne reauzim, cred că săptămâna viitoare, dacă nu mă înșel, parcă așa am văzut pe planificare, nu sunt sigur, dar cu Liviu Teodorescu am fost în această după-amiază aici pe Sens Unic. Cu el vă întâlniți începând cu ora 21 în cartierul Craiovița Nouă, într-un spectacol ce se regăsește în programul zilelor Craiovei. Cristian Brăbusund, vă mulțumesc mult. O seară frumoasă, ne întâlnim după ora 20 în centrul Craiovei la un spectacol ce poartă semnătura Radio Oltenia Craiova, un spectacol ce marchează cei 65 de ani de activitate. Special pentru tine.